Producătorii de componente au început în ultima perioadă de timp să pună accent nu numai pe fiabilitate sau performanță, dar și pe ceea ce înseamnă aspectul produsului finit. O modificare a sistemului de răcire cu un radiator din nu știu ce material, un pic de iluminare RGB plasată într-o altă zonă față de varianta inițială și tot felul de modificări minore din punct de vedere al designului. Dar din când în când, aceștia, adică producătorii, mai pleacă urechea și la ce spun consumatorii. Problemele pe care le-au întâmpinat pe parcursul utilizării pe anumite componente sau ce implementări consideră ei că ar fi necesare. De curând am primit de la prietenii noștri de la Gigabyte Aorus Z370 Ultra Gaming Wi-Fi. În primă instanță am zis, păi nu mai este un model ultra gaming, ba da, mai este, dar pe modelul menționat mai devreme, adică varianta Wi-Fi, s-au adus câteva îmbunătățiri din punct de vedere hardware și pe aici, pe acolo, din punct de vedere al designului. Salut! Eu sunt Madalin, iar această videoprezentare este dedicată plăcii de bază Aorus Z370 Ultra Gaming Wi-Fi. În prima fază nu ai să vezi foarte multe diferențe din punct de vedere al designului, dar sunt acolo, crede-mă. Protecțiile din zona superioară, dar și din zona chipsetului, au fost ușor redesenate, iar acum avem și o protecție ce conține thermal pad pe primul slot M2. În ceea ce privește partea hardware, există diferențe față de modelul precedent. S-a îmbunătățit etajul de alimentare, iar modelul de față beneficiază și de conexiune tip Wi-Fi. Înainte de a trece și a vă prezenta principalele caracteristici ale Aorus Z370 Ultra Gaming Wi-Fi, haideți să aruncăm o privire în cutia produsului pentru a ne familiariza cu accesoriile ce vin pe lângă placa de bază. Așadar avem un manual de utilizare, CD-ul cu drivere și utilitare, un bridge SLI-HB, 4 cabluri SATA, I/O Shield, antenă pentru modulul Wi-Fi, Gigabyte G-Connector. Aorus Z370 Ultra Gaming Wi-Fi este dotată cu 3 sloturi PCI Express, unul 3.0x16, unul 3.0x8 și unul 3.0x4, pe care puteți monta două plăci video în SLI sau Crossfire X, asta pentru adepții sistemelor multi-GPU. Și mai avem pe lângă acestea 3 PCI Express ori 1 pentru plăci de sunet, tanere, plăci de rețea, etc. În cazul în care veți monta două plăci video în SLI sau Crossfire X, acestea vor funcționa normal în mod ori 8. Aorus Z370 Ultra Gaming Wi-Fi suportă profile XMP de până la 4000 de MHz sau chiar mai sus, frecvența implicită fără XMP fiind 2133 MHz. Placa de bază mai este dotată cu două sloturi M2 destinate SSD-urilor NVMe. Unul poziționat în partea inferioară a socketului, compatibil cu SSD-uri cu o lungime de până la 110 mm și ce dispune și de protecție cu thermal pad, și unul poziționat între cele două PCI Express ramforsate, compatibil cu SSD-uri cu o lungime de până la 80 de mm. Tot la capitolul stocare, dar de această dată pentru unitățile tip hard disk, Aorus Z370 Ultra Gaming Wi-Fi dispune de 6 porturi SATA 3. Soluția audio disponibilă pe modelul ce se derulează în fața voastră este una extrem de ok, ce va genera un sunet foarte clar atât în timpul sesiunilor de gaming, dar și când ascultați muzică sau vă uitați la un film. Aceasta are la bază controllerul Realtek ALC1220, de filtrarea acestuia ocupându-se condensator japonez Nichicon. Gigabyte rămâne în zona trendului RGB și în acest an. Aceasta este disponibilă pe întreaga suprafață a Z370 Ultra Gaming Wi-Fi, nefăcându-se prin intermediul unor benzi, ci pur și simplu prin LED-uri aplicate pe placă în formă de matrice. Acestea pot fi controlate direct din BIOS sau prin intermediul softului proprietar Gigabyte, denumit RGB Fusion, putând da culori diferite zonelor pe care această iluminare este disponibilă. Din păcate, iluminarea din zona VRM-urilor disponibile pe varianta precedentă sau, haideți să-i spunem, varianta inițială, a fost eliminată, lăsând locul etajului de filtrare îmbunătățit de care aminteam la începutul acestei videoprezentări. Pe modelul de față, cei de la Gigabyte au folosit câte două bobine pe fază, având acum nici mai mult, nici mai puțin de 11 față de cele 7 disponibile pe modelul Ultra Gaming Non-Wi-Fi.
Și pentru că vorbeam de iluminare, iar în cazul în care considerați că vreți să treceți la următorul nivel și vreți mai multă lumină în sistemul vostru, puteți adăuga două benzi cu iluminare RGB prin intermediul celor două headere dispuse, unul în partea superioară și cel de-al doilea în partea inferioară a plăcii de bază. Înainte de concluzii și încheiere, trebuie menționat header-ul USB 3.0 și cel USB 3.1, acestea două fiind disponibile lângă mufa de alimentare, dar evident să aruncăm o privire și în zona I/O Shield-ului. Așadar, avem un conector PS2, 4 conectori USB 3.1 generația 1, conectorii antenei, un conector HDMI 1.4, un conector RJ45, un conector USB 3.1 generația a doua și un conector USB 3.1 generația a doua Type-C. Pe lângă aceștia, mai sunt disponibili conectorii audio și o ieșire optică SPDIF. Partea de rețea, conexiunea la internet pe românește, se poate face prin intermediul celor două soluții pe care Z370 Ultra Gaming Wi-Fi le oferă. Conexiune wireless în standard AC sau prin cablu, ambele având la bază chipuri produse sub brandul Intel. Pe lângă toate aceste dotări pe care și le dorește orice împătimit de tehnologie, disponibile bineînțeles pe Aorus Z370 Ultra Gaming Wi-Fi, mai avem 6 conectori pentru sisteme de răcire, ventilatoare, water pumps sau soluții all-in-one și 6 senzori de temperatură montați pe placa de bază. Concluzii. Aorus Z370 Ultra Gaming Wi-Fi nu aduce schimbări radicale, singurele diferențe față de modelul lansat cu 6 luni în urmă fiind prezența conectivității wireless, respectiv modificarea etajului de alimentare, acum cu bobine de o calitate superioară dispuse câte două per fază. Alte lucruri nu mai pot fi spuse despre modelul de față, diferențele față de modelul lansat cu ceva timp în urmă, în afară de cele pe care le-am menționat pe parcursul acestei videoprezentări, fiind egale cu zero. Aștept cu nerăbdare și modelele din gama entry, cele pe care de altfel le așteptăm de o perioadă bună de timp și au fost lansate în urmă cu doar câteva zile. Înainte de încheiere, pe perioada lunii aprilie 2018, mai concret spus până la 30 aprilie, la achiziția oricărei plăci de bază Aorus Gaming, veți primi din partea lor, adică din partea Gigabyte, un cod de Far Cry 5. Mai multe detalii puteți găsi în linkul din descriere. Aici punem punct video prezentării plăcii de bază Aorus Z370 Ultra Gaming Wi-Fi, model disponibil în site-ul PC Garage, accesând linkul din descrierea acestui clip.